Here is Wally. Am montat un crec mai mare, mai frumos. Și am pus bateria aia mică de 4,4 ampere aici. Și am setat display-ul să moară la 30 de volți. Doar că nu știu ce problemă are. Uite, acum am 39. Nu prea accelerează decât dacă pornești din nou. Uite, acum accelerează. Și acum nu mai. Gata, deci odată a mers. Vreau să mă duc cu ea până la bike shop. Am găsit niște cauciucuri foarte mișto. Așa că mergem cum putem, pentru că trebuie să le probez ca să pot să le iau. Am găsit niște cauciucuri de e-bike. Merg pe viteza 1 cu un singur motor, doar cât să ajung până la bike shop. Deci accelerația merge foarte puțin timp și după aia nu mai merge deloc. Cred că din cauza voltajului, că alte explicații nu am. N-am decât să fac așa în continuu, pornesc, opresc. Avem 3 secunde de accelerație. Bine că am umflat cauciucurile ca lumea. Hai fetița, haide. Nu vrea. Nu vrea. Bine că nu-i departe bacul. Hai să ia uite cum o toate. Am mult. Asta a fost. Și că-i dau nos. Hai că luat-o. Începe să înțeleagă. Mergem și noi mai pe electric așa, fetiță? Haide, hai să mergem. Așa, haide. Ideea este că degeaba am setat eu display-ul să moară la 30 de volți. Bine, el nu moare, deci am făcut bine. Doar că controlerele sunt și ele, au și ele o limită. Și atunci ele o să moară indiferent ce scrie pe display. Deci display-ul o să stea aprins, dar nu o să mai meargă controlerele cu voltajul mic. Și acum am 38 de volți, e normal. Că la 41 mor. Și e normal și să nu mai meargă acum. O las puțin, poate și mai revin. Poate să stai așa, poate ajung pe ăștia din urmă să mă tragă și pe mine. Alo, poliția! Alo! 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 Vă salut, e electrică? Cum? E electrică? Nu. E pe benzină? E pe benzină, da. Merge sus? Unde sus? Dealul? Merge, da. Mă trage și pe mine că mi-a murit bateria, am baterie mică. Păi și cum se trage pe tine? Stau aici cu o mână și cu asta aici. Să mă trage și pe mine. Face băieți, termină mă, băieți, termină. Nu? Băi, termină. Dă-i-mă pace, ai ținte de noi. Mă duc și prost la cap. Ce-ai? Hai, Nu? du-te și... Nu. Haide.
Hai, băgăm aici. Haide. Haide, mă. Hai că am urcat mare parte. Mai puțin. Nu înțeleg de ce nu l-a lăsat să mă tragă. Că până acum ajungeam la Băișu. Haide, mă. Haide, tata. Hai. Nu se potrivesc cauciucurile. Băi, și ce mișto erau. Mă duc acasă și măsor dimensiunea la cargo bike și le pun pe aia. Că aia sigur are mai mult. Erau de 55. Of. Și asta are maxim 45. Ia uite că merge. Gata. Am mers la mult de 3 secunde. Băi, ce mișto erau. Nu vi le arăt, că sunt ultimele două. Douăzeci și cinci. 27. 30 fără să pedalezi, fără motor, fără nimic. 30. Trei. 34 era. Cam atâta. Am mers 4 secunde. Dacă nu-i dau tare, merge. Ia să mai încerc eu. O las așa, o las așa foarte încet. Așa. La 10 km la oră. 37 de volți constanți. Merge. A tăiat. Facem o poză.
Vă dați seama cât de mișto o să fie când o să am baterie normală de 48 de volți. Cât de mișto o să meargă. Taximetri? Hai că am luat avânt. km/h e o viteză safe. Poți să eviti orice pericol. S-a pus ploaia cam tare. And I think it's a 34,5 volți. N-au mers în viața lor controlele astea pe voltaj jos. Așa. Mai avem doar un deal. Haide, tătă, haide, haide. Bă, ce bun era ăla cu mașinuța lui să mă tratez. Și eu fi zis ăla la urechi. Nu-l trage, bă, pe ăsta. Nu vezi câtă baterie are? Bă, ce mișto de tine. Încă puțin. Asta mai jos. Hai. Ultima suflare, hai. Bine că mi-am luat cască. Ceva pocăne. Trebuie să reglez și motoarele astea, că dacă nu le-am folosit, doar le-am reglat și le-am lăsat așa, n-am ieșit cu ea din casă, că n-am avut baterii. Și trebuie testate, probate, reglate. Un pocănelan. Hai că mai are forță.
E greu să pedalezi cu asta în cap, o bună. Cu 5 kg de haine pe tine. Haideți. Ce să zic, a fost palpitant. Ia uite, poliția mă așteaptă. Abia aștept să văd cum e când am și baterie. Acum senzație majoră cu 12 km la oră.